Bună ziua, dragi mămici sau viitoare mămici și de ce nu viitor tătici! Mă numesc Irina și sunt consultant vânzări la magazinul online Bebeche, iar astăzi vă voi prezenta pătuțurile noastre atent selecționate pentru dumneavoastră. Bebeche Duo are un design modern cu linii minimaliste și este disponibil în 4 variante de culoare, respectiv natur, alb, crem și nuc, pentru a se încadra în orice tip de cameră, indiferent de cum alegeți să o decorați. Înălțimea saltelei este reglabilă în 3 trepte, pentru ca bebelușul dumneavoastră să fie în siguranță pe măsură ce crește, iar laterala este culisantă și are sistem de blocare. Pătuțul Bebeche Duo are un sistem de legănare inovator, datorită căreia poate fi balansat și mișcat, ceea ce permite bebelușului să se relaxeze, mai ales în perioada agitată de după naștere, la apariția colicilor. Pentru a fi ușor de mutat, pătuțul este prevăzut cu 4 roți, ce se roteze la 360 de grade, acestea având însă și sistem de blocare pentru a rămâne în poziția dorită de dumneavoastră. Toate pătuțurile Bebeche au inclus accesoarele necesare: salteaua din spumă poliuretanică antialergenică, baldachinul, apărătorile laterale, pernuța, plapuma și lenjeria, acestea din urmă fiind realizate din bumbac organic 100%, microfibră high-tech, cu certificare OECOTEX standard 100. Lemnul folosit la fabricarea pătuțurilor noastre este și el cu totul special și diferit de tot ceea ce se folosește la momentul actual pe piață. Este vorba de o compoziție de fag laminat, având între 7 și 13 straturi subțiri de lemn, decojite la mașini de ultimă generație, care mai apoi sunt curbate la forma dorită, presate și lipite cu adeziv special pe bază de apă. Toate aceste etape de producție au rolul de a crește durabilitatea produsului, pentru ca dumneavoastră să vă bucurați de o folosire îndelungată. Un alt aspect foarte important ce ne diferențiază de ceilalți producători sunt lacurile și vopsele de la producătorul olandez Asco Nobel, pe care noi le folosim la finisajul produselor noastre. Aceste vopsele sunt recunoscute la nivel mondial ca fiind pe bază de apă și nu au în componență plumb sau alte metale grele, care sunt foarte toxice, mai ales în cazul bebelușilor. Pătuțul are o garanție de 2 ani de zile și vine ambalat într-o singură cutie, fiind foarte ușor de montat, în doar câțiva pași, urmărind desenul și instrucțiunile pe care le găsiți în cutie. La fiecare pătuț comandat veți primi cadou ghidul Bebeche pentru mămici, în care veți regăsi sfaturi și instrucțiuni cu tot ce trebuie să știți despre bebelușul dumneavoastră din perioada intrauterină până la vârsta de 2 ani. Vă mulțumesc și pentru orice întrebare sau informație suplimentară, nu ezitați să ne contactați la adresa de e-mail sau numărul de telefon afișate pe site-ul nostru.